Vă place bluza mea? Tocmai ce am băgat-o la spălat și uitați ce i-am făcut. Am cumpărat-o dintr-un second cu 9 lei. Și așa de drăguță. Back to school, ha? Așa că să vină cu sfaturile, nu? Nu te stresa de note. Mi se pare că foarte mulți elevi sunt extrem de stresați de ce notau. Se luptă să aibă note cât mai mari și foarte bine că vă luptați, dar nu vă stresați. Adică învață, dați interesul, dar nu te stresa! Fiindcă stresul te îmbolnăvește. Orice ar fi, orice notă o să primiți, există și de acolo ieșire. Puteți învăța toate viitoare mai bine. Te rog frumos, mai chiulește și de la ore, că come on. Ce liceu e ăla dacă nu chiulești? Sfatul meu pentru tine e să-ți faci cât mai mulți prieteni și cât mai puțini iubiți sau iubite. Da, e foarte important să ai mulți prieteni în liceu și nu doar unul. Nu te axa numai pe un prieten, numai voi doi, faceți mai voi doi lucrurile. E important să fii unit cu clasa ta. N-am amintit prea multe faine din liceu, de-aia vă încurajez să fiți prietenoși. Să vă faceți cât mai mulți prieteni, să mergeți în toate excursiile cu clasa. Să organizați cât mai multe excursii, să organizați chestii, ieșiri. I don't know. Nu fiți prietene fetelor doar cu fata sau numai cu nu știu cine. Fiți prietene cu toată lumea. Nu vă fie frică să faceți lucruri crazy, să faceți niște farse, să râdeți, să vă distrați bine. Nu farse în care să răniți și să jigniți. Nu, genul ăla. Pur și simplu să vă prostiți, măi. Fiți fan, fiți tari. Nu știu, eu la mine în clasă, probabil vă dau sfaturi din faptul că eu la mine în clasă, băi, am fost adesea, jur. Aveam anumiți colegi care... De fiecare dată când aveai o idee foarte șmecheră, erau gen, nu, noi nu facem așa ceva. Nu, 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 noi nu vrem să intrăm sub bancă când vine profesorul. Bă, chiar dacă e super lame ideea asta, adică, da, mă, ce tâmpiți eram, vreau să ne băgăm toți sub bancă și când intră profesorul să nu vadă pe nimeni, ei nu vreau. Ok. Sau tot fel de idei, gen, nu, să nu învățăm nimeni sau să nu facem nimeni lecțiile sau să nu venim nimeni la prima oră. Aveam idei, știi? Aveau 5 colegi care nu vreau să se implice și așa automat tot se strica. Asta e. Să ai cultură generală e smart. Tocmai din cauza asta e super tare, din punctul meu de vedere, să fii atent, mă, la lecțiile de geografie, la lecțiile de istorie, la lecțiile de la română și... De ce nu să citești? Nu știu, mie mi-a plăcut mereu să citesc, mi-a plăcut mereu să învăț și singură și astfel la română... Chiar am citit toate cărțile care le-am avut pentru BAC înainte să încep chiar liceul. Când le-am avut la liceu și mi l-au dat să le citesc, nu-mi plăcea, nu știu, nu mi-a plăcut niciodată să mi se zică ce să fac. Am fost așa o nebună în asta. De-aia nu m-am dus la facultate, că mi-am dat seama că spiritul meu este atât de liber, încât nu pot să îi spui ce să facă. Atât timp cât taci și asculți, înveți ceva. Când vorbești, n-ai cum să înveți. Așa că... Hai să tăcem mai mult și la școală, să ascultăm mai mult și să nu mai vorbim atât în timpul orelor și să avem respect pentru profesorii săraci care se pregătesc atât de cu drag pentru noi, unii, și gen 1%. Dar ok, pentru cei 1%, hai să le dăm respect. La liceu am fost foarte tăcută, nu mă plângeam de nimica, nu ceream drepturile la nimic, îi lăsam pe profesor să vorbească vrute și nevrute despre mine, că le plăcea, nu știu, cred că le plac astea care tac, care închid. Și, na, anyway. Însă, sfatul meu pentru tine este nu te lăsa căcat în picioare, da? Deci, nu zic să nu respect, sunt normal, că trebuie să respectăm profesorii și așa. Însă, nu ne putem lăsa să-și bată joc cineva de noi sau... să zică chestii și să nu-ți ia apărarea sau să facă niște lucruri care nu sunt corecte față de tine și să nu-ți ia apărarea. Ia-ți apărarea, dragul meu. Nu-ți lăsa doborâtă și supărată de profesorii care chiar nu știu cum se comporte. Ia atitudine la unele chestii. Am fost foarte cel, dar cu toate astea niciun profesor nu mă suporta. Câteodată chiar mă întrebam oare de ce am greșit în lumea asta, ce am făcut. Să nu mă suporte profesorii. Eu tot ce am acolo în banca mea, îmi scriam tema, bine, învățam când vreau, adică niciodată. Simte-te bine, distrează-te, râzi mult, fă-ți amintiri frumoase, fiindcă dacă nu o să faci lucrul ăsta, o să ajungi ca și mine, că o să treacă liceu și o să zici, aaa, ce bine că a trecut, cel mai horror, cel mai nașpa perioadă din viața mea. Chiar așa a fost, sincer, nu știu, nu am nimic fain legat de liceul ăla, nimic, nimic, nimic.
Și e vina mea, consider, că dacă eu știam să mă comport diferit, dacă eu îmi făceam mai mulți prieteni, dacă eram mai deschisă, dacă eram mai recitivă la profesor, la toate chestiile, posibil să fi avut ceva mai mult de acolo și să fi ieșit din liceu cu mai multă bucurie. Și lăsați-le încolo de relații, că alea vă închid ochii, parcă nu mai vedeți școală, nu mai vedeți prieteni, nu mai vedeți nimic altceva. Toate la timpul lor. Dacă acum e timpul liceului, bă, hai să mă bucur de liceu, păi o săracă liceu și o să zic, he, ce-o fost aia? O trecut degeaba, o trecut pe lângă mine. Da. Doamne, ce suferință. Că liceul a fost pierdut. Din cauza că n-am vrut să mă distrez, n-am vrut să am prietenii. Am avut doar una. Una și